Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi, pentru că am un eveniment în familie, o să vă fac un tort altfel. O să vedeți despre ce este vorba. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Avem nevoie de 2 blaturi, unul de cacao și unul galben. Avem nevoie de o cremă fiartă din ouă, amidon sau făină dacă nu tolerați amidonul. Ciocolată la borcan, amăruie. Acum pun puțină sare peste ouă, pentru gust, 5 ouă, unul pentru primul blat, altul pentru al doilea blat. Așa că mixăm, încingem cuptorul la 180 de grade Celsius și bat până se spumează foarte bine, adăugând zahăr în ploaie. Am bătut ouăle, așa trebuie să fie. Acum peste ouă voi pune 40 de ml de ulei și 40 de ml de lapte. Și voi amesteca. Pun și făina pe care o voi cerne, bineînțeles, făină cernută, o linguriță de praf de copt și voi cerne. O să pun și cacao și voi amesteca toate ingredientele uscate. Și acesta este primul blat cu cacao. Până se coace primul blat, voi bate și cel de-al doilea blat galben. Tot din ouă întregi, nu separăm ouăle. Stați cu mine până la final să vedeți produsul final, cum o să iasă. Tortul meu aniversar. Așa arată. Aici am o tavă tapetată cu hârtie de copt, eu am umezit-o puțin și voi turna compoziția în tavă. Am pus în tavă, voi nivela peste tot să fie egal. Acum o voi pune la copt și imediat o să încep să bat și al doilea blat. Vă spun cât a stat la mine în cuptor. O să fac și al doilea blat, dar până una alta o să pun lapte la fier pentru a face crema. Pentru că nu durează foarte mult. Avem 3 ouă întregi și o să le pun într-un bol. Și le voi bate foarte bine. Adaug și puțină sare și le omogenizez. Am bătut ouăle. Aici am amidon. Voi amesteca amidonul. Dacă nu tolerați amidon, folosiți făină. Voi amesteca ca să nu am gocoloașe. O să pun și esență de rom. Dacă nu vă place esența de rom, puneți de vanilie. Faceți după gust. Puneți zahăr după gust. Puneți totul după plăcerea dumneavoastră personală. Pun și lapte rece. Restul laptelui o să-l pun în oală. Am dat drumul la foc. O să vă spun la sfârșit cât am folosit eu. Dacă mai trebuie lapte, mai adaug încă puțin. Dacă nu, nu mai adaug. O să pun și zahărul peste laptele din oală pentru a se topi și amestec bine, bine ingredientele umede cu amidonul. Când fierbe laptele,
torn compoziție de ouă. Acum torn în oală și amestec să nu se lipească de fundul oalei. Și așa amestec până se îngroașă foarte bine, să devină o cremă. Crema mea a fiert. Așa arată. Și o voi lăsa să se răcească puțin. Foarte bine arată crema. O să o golesc într-un bol curat pentru a se răci mai repede. O acopăr cu folie alimentară pe suprafața ei. L-a răcit cu ea. Dragii mei, blatul meu s-a copt, cel cu cacao. Acum îl voi pune pe un blat și îl voi răsturna și îl voi scoate din hârtie. Așa cald cum este. Acesta este primul blat cu cacao. Gata copt. În jur de 30-35 de minute la 180 de grade l-am ținut eu. Acum îl voi întoarce. Mare atenție să nu-l rupem și scot hârtia. Arată foarte bine, elastic. Și îl voi lăsa la răcit complet până fac celălalt blat. Și acum, bineînțeles, voi folosi aceeași tavă unde pun hârtie de copt umezită 25 pe 36 de centimetri. Pun deoparte tava și mă apuc de celălalt blat. 5 ouă întregi, puțină sare și voi bate bine ouăle cu zahărul în ploaie până devin spumoase, adăugând zahăr treptat. Am bătut ouăle foarte bine. Acum adaug uleiul și laptele și mixez foarte încet. Scot mixerul și în compoziția de ouă o să cern făina și praful de copt. O linguriță de praf de copt. Și cu spatula amestecăm făina cu ouăle foarte încet, cu mișcări largi. Torn compoziția și nivelez. Urmăriți video pentru a vedea pas cu pas cum procedez eu. Pentru o reușită ca și a mea. Nivelez pe toată suprafața. Cuptorul este încins. Până se coace blatul nostru, abonați-vă, dați un like, distribuiți cu prietenii să vadă și ei ce o să fac eu astăzi. Un tort mai special. Așa că acum mergem la copt. Blatul meu galben s-a copt și el. Îl voi scoate din tavă. L-am lăsat cam 32-33 de minute la cuptor. Și acum îl scot din hârtia de copt și îl răstorn pe un fund. Arată foarte bine. Foarte elastic, deci este un aluat minunat, superb. Îl voi lăsa și pe el să se răcească complet. Am și cel de cacao. Acestea sunt cele două blaturi pentru ceea ce o să fac. Acum aștept să se răcească. O să se răcească și crema și facem imediat și umplutura pentru acest tort deosebit. Crema mea s-a răcit. Acum voi face cu mixerul crema. Până o să o fac, voi mixa crema puțin. După aceea o să adaug și crema de ciocolată de la Borcan. Cremă amară. Am amestecat, arată foarte bine. Adaug și crema de ciocolată. Crema mea are gust de alune, dar este și mai bună.
Puneți gustul care vă place și amestec în continuare. Crema mea este gata, așa arată. Foarte bună. Așa arată crema mea. Foarte bine. Acum o voi da la frigider până când ambele blaturi sunt reci. Și vom umple și tortul meu imediat. Revin în curând. Dragilor, avem blaturile. Eu le-am tăiat în două ca să nu lungesc prea mult video. Deci blatul care este, îl tăiem pe lat în două și obținem 4 blaturi. Și acum voi lua primul blat și voi pune cremă deasupra. Pun un rând de cremă. Nu foarte gros. Pe toată suprafața. Și nivelez. Am nivelat. Acum pun un blat de cacao peste el. Apăsăm puțin. Pe toate părțile până când se așează cât de cât peste cremă. Acum voi așeza din nou cremă. Și la fel voi nivela pe toată suprafața. Voi pune din nou blat de vanilie, blat galben, adică apăs și continui cu un strat de cremă. Acum stratul cu cacao, blatul cu cacao. Apăs. Așa arată tortul meu de azi. Acum îl voi pune la frigider pentru o oră, 2 ore, până când se îmbibă toate aromele în interior. După care voi continua, rețeta nu este gata. Continuăm după o oră, 2 ore. Ne vedem în curând. Dragii mei, tortul meu a stat la frigider pentru 2 ore. Acum îl voi tăia din nou pe lungime și cu un cuțit mare. Am și un liniar. O să-l tai aproximativ de aceeași dimensiune. Încerc să-l fac egal. Îl tai până jos. Să vedeți ce rețetă interesantă vă fac eu astăzi dumneavoastră. Trebuie să-l tai până la capăt. Și așa până le tai toate 4. Încerc să le fac egale. Așa este de preferat. Tortul meu s-a răcit bine. Scrieți în comentarii dacă ați mai făcut așa ceva. Încă unul. Gata, am terminat. Să văd cum arată pe interior. Arată superb. Dar nu este gata. Mai încă puțin. Să vedeți ceva interesant. Nu știu dacă ați mai făcut, scrieți-mi. Dacă ați făcut așa ceva. Că sunt foarte curioasă. Punem aceste șuvițe de tort deoparte. Arată foarte bine. Vedeți că sunt cât de cât egale.
Acum pun prima șuviță pe fundul meu de lemn și voi împărți această cremă rămasă de la umplutura cealaltă și o să pun peste această bucată de blat și întind crema peste tot. Nivelez frumos. Chiar vă rog să încercați așa ceva. Și veți surprinde toți musafirii. Nivelez frumos. O să mai pun puțină cremă pe aici, unde nu este suficientă, să fie cât de cât egală. Da, durează puțin, dar merită. Merită tot efortul. Să vedeți ce frumos o să iasă la sfârșit. Acum pun cea de-a treia. Ultima. Foarte bine. Acum o să întorc tortul pe masă. Așa. L-am lipit cu șuvițe între și l-am pus din nou pe masă. Așa a lipit. Trebuie așa să fie blatul acesta, alb, negru, tot așa să fie. Acum o să îmbrac tortul cu crema rămasă. Și pe margine puțin. Fac o cremă deasupra. Pe toată suprafața. Și pe margine. Ca să acoperim toate denivelările, să zic. Fac și marginile. Am nivelat bine pe suprafață și pe lateral. Aici am topit. Aveți nevoie pentru decor de 100 de grame de ciocolată amară cu 2-3 linguri de ulei. La microunde încălzim și o să punem peste tort. Acum o să torn ciocolata peste tortul meu. Am nivelat puțin și pe margine, pe marginea tortului, să curgă și pe partea laterală. Așa, avem tortul. Deasupra am o formă de marțipan din aceasta de pentru la mulți ani. O să o așez cumva pe mijloc. Sper că e bine. Și apăs foarte puțin. Foarte frumos. Aici am ciocolată albă, topită și puțin colorant roz. Tot așa, cu puțin ulei. Și o să pun pe margine un pic de model. Și pun pe margini. Acum mai pun și niște bombonele mai mici ca să se potrivească cu partea interioară. Tot așa, roz, roșu. O să mai pun niște bombonele pe margine, aurii. Se potrivesc cu interiorul, galben, cu negru. Arată senzațional. Și acesta este tortul meu de astăzi. Happy birthday! Și o să vă pun
și poză cu o felie să vedeți. Dar acum nu-l încep, pentru că trebuie să stea la rece. Așa arată tortul meu de astăzi, minunat! Sper că vă place. Tort pentru zi de naștere. Acum îl voi pune la rece. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei minunate rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!